Bună ziua și bine ați venit pe canalul meu. În episodul de astăzi, ca să-i spun așa, am să vă povestesc despre Columbia. Am să fac o scurtă retrospectivă a Columbiei. Da, momentan sunt în Ecuador. Deci am plecat din Columbia ieri am ajuns aici. Îmi cer scuze, dar e ora 2 și de-abia acum am reușit și eu să-mi fac o cafea și să mănânc ceva. Am să vă povestesc pe scurt câteva evenimente și câteva concluzii pe care le-am tras eu în timpul petrecut în Columbia. Așadar, deci am stat în Columbia timp de 70 de zile. Deci 2 luni și ceva. Timp în care am vizitat, m-am plimbat prin capitală, prin Bogota. Am fost ulterior și la mare în Cartagena. De acolo am dat o tură și până în Barranquilla, foarte frumos. Vă invit să vedeți videourile din Columbia. Am filmat destul de mult și pe acolo o grămadă de plimbări. N-am vorbit prea mult, iar unde am vorbit în limba engleză, însă majoritatea videourilor au subtitrare. Au subtitrare în limba română și în alte limbi, le-am pus ca să fie, în cazul în care nu înțelegeți ce vorbesc. Deși nu vorbesc prea mult, e mai mult așa, dintr-o perspectivă pur turistică, pur și simplu eu plimbându-mă pe acolo, prin oraș, sau făcând ce activități, m-am dus cu telecabina îi spunem Monserrate, în Columbia, foarte fain, tot așa, un loc undeva pe un deal, o munte sus, unde poți să vezi tot orașul, mișto. Uitați-vă la videouri. Ok, da, după ce am plecat din Columbia, din Bogota, am fost în Cartagena, am stat acolo aproximativ 5 săptămâni, foarte mult. Foarte mult timp de stat într-o astfel de locație, în contextul în care este cald în permanență, adică ai 32 de grade ziua, noaptea ai 28 și este umed și pur și simplu te coci că nu, adică bun, dacă te duci așa ca turist la mare, la plajă, la nu știu ce, o săptămână, 2 e ok. După 2 săptămâni cumva intri într-o stare de oboseală, pentru că tu practic te lupți cu clima de acolo, cu căldura, ești constant supus unui stres termic. 2 săptămâni reziști, dar să stai 5, să stai o lună și e crâncen, efectiv. Noi nu... m-am plimbat și pe acolo, prin soare, prin toate alea, o să vedeți. Deși încercam să mă trezesc mai de dimineață,
eram la un moment dat pe la ora 7, 7 jumate, 8 dimineața, dar deja ardea soarele. Deci la ora 8, maxim 9, deja ardea soarele de nu... Așa. Ce mai e de văzut? Foarte interesant, mini-excursia la Barranquilla. Deci din astea 5 săptămâni am fost plecat 2 zile la Barranquilla, care, mă rog, este un alt oraș destul de aproape, la 2 ceasuri jumate cu un autocar. Foarte frumos orașul. Mă rog, o să vedeți acolo. Dacă vă uitați la filmulețe, am vizitat și pe acolo grădina zoologică, muzeul Muzeul Carnavalului, ceva de genul. Mă rog, au ei diverse obiective, gen o statuie a Shakirei și a Sofiei Vergara și mai știu eu ce alte chestii, dar mă rog, uitați-vă la video și vedeți. Așa. În termen de cazare și prețuri, costuri, Bogota e evident mai ieftină, deși e capitala, e mai ieftină decât zonele astea de litoral și așa mai departe. Am chiar un video pe care puteți să-l vedeți, unde am închiriat-o, prin Airbnb, găsisem această garsonieră la 400 de euro pe lună, ceea ce mi se pare 407, cred că am plătit, da, 407, ceva de genul. Ceea ce mi se pare acceptabil în contextul în care ești prin Airbnb și practic ai apă, curent, internet incluse. Asta în oraș, unde am stat eu într-o zonă, am stat în zona de nord, unde cică e mai safe. Condițiile ok, am avut pat, chicinetă, baie cu duș, 2 secunde. Așa, am revenit. Da, ce am constatat la ei în Columbia, văd că și aici, dar mă rog, o să discut despre și aici mai mult, odată ce explorez și așa mai departe. N-au apă caldă. Au apă caldă, doar dacă ți-o fierbi tu pe aragaz, sau au în zonele astea cum e Bogota, unde temperaturile sunt constant 18-20 de grade, cam așa, deci nu e nici cald, nici frig, au apă caldă doar la duș, dar la duș au un aparat, au efectiv un aparat acolo care e doar la duș și ăla îți încălzește apa atunci pe moment, cât timp. Dacă vă uitați la videoul cu apartamentul unde am stat, garsoniera unde am stat în Bogota, o să vedeți, am același sistem și aici, în Quito, unde mă aflu. Iar în Cartagena și în Barranquilla și în zona de coastă și așa mai departe pe acolo unde sunt temperaturile de 30 de grade constant, nu este apă caldă. Deci ai un singur robinet de apă care nici rece nu e așa călâie, e o fel de între. Acum nu, depinde. Dacă vrei să faci duș noaptea, e posibil să fie un pic mai rece apa. Însă, nu e prea...
Adică e ok, cred că e mai mult ca să te răcorești, oricum trebuie să faci, n-ai ce să faci acolo decât să faci duș zilnic, că efectiv în momentul în care ai ieșit pe ușa afară, deja te izbește umezeala aia, căldura, deci nici ochii, n-ai ce să faci fără ochelari de soare, că e foarte, foarte puternică lumina. Și chiar și eu, acolo n-am putut să stau decât cu aerul condiționat pornit 24/7, deci cât timp am stat înăuntru, aerul condiționat a mers zi și noapte, inclusiv peste noapte când dormeam, că te sufoci, n-ai cum să respiri, nu. Ok. Ce alte chestii am mai constatat pe acolo? Da, au astea cu siguranța, cu pericolul, cu nu știu cine intră peste tine în casă. Băi, deci peste tot au ăștia un sistem de te închizi în casă cu lacătul. Deci, efectiv, mai puțin la cazarea din Bogota, că acolo am avut, cred că Smart Lock îi zice, din asta cu cifru electronic, Dar în rest, inclusiv aici, unde stau aici, frate, ai lacăt. Deci în Cartagena, unde am stat, aveam lacăt care practic închideai gratile, că aveai gratii la ușă pe care le închideai cu un lacăt, după aia închideai ușa. Deci aveam o dată cheie de la camera mea, unde am stat, că am stat în Cartagena în 2 locuri. Acum vorbesc despre ultimul loc unde am stat. Da, în ultimul loc unde am stat, da, asta a fost bizar cu ușa, că era cu lacăt și deci închideai odată niște gratii cu lacătul, după aia închideai ușa cu așa și mai aveam și cheie de la camera mea la locuința dinainte. Aia era mai ok în sensul în care era poartă, deci aveai cheie de la poartă, cheie de la ușă, ok, era un tag din ăla. Singura problemă pe care am avut-o acolo la cazarea aia este că nu avea, nu știu din ce motiv, nu avea cheia de la ușa mea, unde stăteam eu. Și n-am prea vrut să ies pe afară, pe acolo, oricum o să vedeți, puteți vedea videourile, că sunt videourile de Revelion, sunt făcute la cazarea despre care vorbesc acum, sus pe terasă, că era tot așa o terasă comună, numai că îți dai seama, nu eram doar eu acolo, mai erau și alte camere închiriate în aceeași cameră, o grămadă de oameni pe care nu știu, plus familia, că familia până la urmă am cunoscut-o. Dar mai veneau tot felul de indivizi, prieteni de ai familiei, de nu știu cine, se plimbau pe acolo, mergeau prin bucătărie, prin cameră, fără nicio treabă. Și mie mi-era, stai că eu totuși am niște lucruri, am o cameră care e complet deschisă, nu știu care are curiozitatea să-și bage nasul acolo, poate fură, poate nu fură, cum să zic, nu prea vreau să risc, cu toate că erau camere de filmat în zonele comune, în bucătărie și chiar în hall-ul pe unde intri. Erau camere de filmat, dar nu mă ajută la nimic, adică dacă trecea unul și își băga, nu știu, telefonul meu, îl lua și îl băga în haină, nu se vedea nimic pe cameră. Nici că ar fi intrat la mine în cameră, efectiv, că era cumva doar în zona comună, de acolo nu știai, a urcat la el sau a intrat la mine, în fine. Da, costurile sunt mai mari, o idee în zona asta de litoral pe coastă, dar nu foarte mari, tot așa am plătit undeva la
Nu mai știu cât am dat pe prima, dar pe asta ultima unde am stat 3 săptămâni, am plătit vreo 300, nu mai știu, 350 de euro? Da, 350 de euro. Deci costurile cumva mai mari, comparativ cu Bogota, inclusiv la restaurante și la astea. Pe aceeași mâncare plăteai undeva la 3 euro în plus, 3, hai să zic poate 4 per total. Da, în asta, în Bogota, destul de ieftin să mănânci în oraș. Adică, bine, eu nu știu care sunt prețurile în România, că n-am trăit în România de mai bine de 10 ani. Dar, mă rog, ca pe oriunde, să mă duc și să-mi iau o mâncare, o friptură, o ceva acolo, carne cu nu știu ce, garnitură vine pe lângă cu nu știu ce și să-mi iau și o apă și să dau 6 sau 7 euro în total și asta de restaurant gen. Bine, nu la nu știu ce restaurant de fiță, dar la restaurante de astea locale de nu știu ce. Adică eu zic că e ok să dai 7, cât e, 35 de lei pe o masă. Nu știu unde în România mănânci ce am mâncat eu cu banii ăștia. Dar în orice caz, uitați-vă și la videourile cu mâncarea, să vedeți ce fripturi și ce supe, ce chestii, că le-am filmat și pe astea. Și am impresia că la unele am și scris în titlu cât m-a costat. Asta așa, informativ. În rest, mi s-a părut destul de scump la magazin. Adică dacă ar fi fost să îmi iau eu să-mi gătesc acasă aceeași mâncare, cred că aș fi ieșit mai... Nu știu dacă nu cumva aș fi ieșit la aceiași bani. Și atunci ce sens are? Mai bine mă la magazin și... Nu la magazin, la restaurant și e gata preparată, nu stau eu să-mi bat capul, nu... Cum să zic, nu cumpăr mai mult, să nici n-am unde... Că la un moment dat nici am avut frigider. Acolo unde am stat în Bogota. Dacă o să vedeți, aveam un mini frigi. Mă rog, un frigider portabil, da? O chestie așa de ținut, nu știu, un sandwich la rece sau mai știu eu ce. Iar în celelalte două locații, mă rog, Cartagena, că am stat în două locații diferite în Cartagena, nu, practic eram într-o casă, închiriat o cameră într-o casă și era practic la comun, bucătăria, deci practic foloseam frigiderul familiei cu care am stat acolo. Care era tot timpul plin. Era tot timpul plin, la un moment dat de-abia am găsit puțin loc să-mi depozitez și eu niște iaurturi. În fine. Cam asta e când te duci pe cheap, te duci pe ieftinială și... Da, mă rog, că nu mă interesa pe mine oricum să am eu să gătesc sau nu știu ce, că nu... Eu am venit aici că nu, să văd cum e viața pe aici și să am evident unde să stau, să am o baie și cam atât. Că în rest mă descurc. Nu am nevoie de nu știu ce alte chestii. Transport. Destul de ok la preț. Majoritatea timpului am luat Uber. Mă rog, în Cartagena unde am stat
nici nu prea aveam nevoie, că l-am luat doar de vreo 2 ori, când eram, adică în mod normal ar fi mers aproape o oră, dar mine de la cazare până la cel mai îndepărtat punct unde am fost, vedeți plimbările pe plajă și așa mai departe, deci aia era cam la o oră de mers pe jos, de la plajă de acolo până unde eram eu cazat. Era într-adevăr și o plajă mai aproape, aia unde sunt literele, aia era la vreo 20 de minute pe jos. Dar nu, în rest iei un Uber și dai, nu știu, 3-4 euro, ceva de genul. La fel și în Bogota. În Bogota de obicei mergeam cu autobuzul. Luam autobuzul către oraș și din oraș mă întorceam seara cu un Uber. Nu știu cât făceam, că și orașul era la 10 km, orașul, centru, sau pe unde mă plimbam eu să filmez și așa mai departe. Era destul de departe, erau vreo 10-12 km și un trafic infernal. Făceam, nu știu, cam 50 de minute, o oră până acasă. Am impresia că mă costa sub 10 euro. Tot drumul ăsta. Da, destul de ok. Mai ieftin cu autobuzul, că acolo ai o călătorie, costă undeva la 75 de cenți. Numai că, ai de umblat să cauți un chioșc din asta de-a lor, de unde să-ți iei o cartelă. Am făcut și un video despre asta. Ai o cartelă reîncărcabilă și practic în autobuz, când intrarea se face doar prin față, unde trebuie să validezi cu cartela și ai un din ăla, nu știu cum îi spune, cum am mai văzut porți din alea cu, nu știu, deci practic după ce ai validat, ți se deschide de poți să treci. Altfel n-ai cum să intri în autobuz. De ieșit ieși prin, pe la ușa din mijloc sau pe cea din spate, dar de intrat nu prea ai cum. Ce vă mai zic? Da, de telefonie și așa mai departe. Inițial, evident, mi-am luat un eSIM pe o perioadă de, nu mai știu, cred că 7 zile sau ceva. Chiar când am ajuns ca să am, să am de un Google Maps, să am de Uber, de ăstea, să-mi comand să așa mai departe. Însă e mult mai ieftin dacă îți cumperi o cartelă locală. Acum bine, eu am stat, pentru mine cumva avea sens, pentru că eu am stat 2 luni și, deci n-am stat 2 săptămâni, am stat 2 luni și atunci cumva avea sens să-mi cumpăr o cartelă locală pe care am dat deci cartela în sine costă undeva sub 1 euro, cartela fizică, pe care o cumperi de la un magazin, de la providerul respectiv și ulterior ți-o încarci cu credit sau cu opțiune direct, care costă undeva la 7 euro, pentru care am primit 30 de giga. Deci am primit 30 de giga. Da, am impresia că aveam apeluri și SMS-uri nelimitat pe o perioadă de 30 de zile și 30 de giga. Iar pentru că era nu știu ce ofertă, sau nu știu ce, așa îți dădea practic dublu traficul. Deci am luat cu 7 euro 60 de giga aveam pe lună. La cartela de telefon, providerul Claro, semnal ok peste tot, n-am avut probleme. Atât am întâmpinat probleme la un moment dat.
că aici urmează să vă spun, din cauza furturilor de telefoane. Deci este o mare problemă cu furturile de telefoane în Columbia. Iar din cauza asta trebuie să-ți înregistrezi telefonul, chiar dacă ești străin sau așa și te duci și îți cumperi o cartelă locală de acolo, trebuie să-ți înregistrezi telefonul la ei, ca ei să știe, bă, ăsta e telefonul tău, cumva ca să combată traficul ăsta de telefoane. Practic pe baza e-mailului, am impresia că ți-l înregistrează sub numele tău. Și practic eu am încercat să fac chestia asta online, când mi-au tot zis, băi, înregistrează-te, nu știu ce, n-am reușit și la un moment dat mi-au tăiat accesul. Deci pur și simplu ce se întâmplă, după o lună de zile, dacă nu te înregistrezi, te bagă într-un fel de blacklist, deci îți bagă efectiv telefonul într-un blacklist de nu mai poți folosi niciun fel de cartelă locală. Deci au absolut toate cartelele locale, toți providerii locali, e unul care te blochează, dar te blochează pe tot. Deci îți bagă practic e-mail-ul la cartelă într-o bază de date și ești blacklisted. Deci telefonul e practic inutilizabil cu o cartelă locală și așa vor să combată chestia asta cu furturile de telefoane, că normal, în momentul în care, și dacă ți-l fură telefonul tău, dacă e înregistrat, suni la provider sau te duci la ei, le zici, bă, mi s-a furat telefonul, ei te iau în baza de date, au telefonul în baza de date cu e-mail și așa și imediat îl blochează. Și atunci, practic, nu știu ce fac aia cu telefonul, eventual cred că îl vând în afară. Numai dacă pot cumva să-l vândă la străini sau să le exporte din țară, pentru că practic în țară telefonul e trecut ca și furat și nu poate fi folosit. Asta e una dintre chestiile bizare. Am văzut așa că, oricum, trebuie să fii foarte atent pe acolo. Cam peste tot, am văzut foarte multe cazuri, că m-am uitat și pe la știrile lor și așa. Pe stradă nu e prea ok să vorbești la telefon sau așa, că efectiv trece unul cu motoreta pe trotuar și ți-l smulge din mână. Deci am văzut chestii din astea o grămadă. Și chestia e că o altă chestie pe care am observat-o la ei, inclusiv pe strada unde am stat eu, au camere de filmat pe foarte multe străzi, prin oraș și așa mai departe. Și cumva pe ăstea vezi, deci când se întâmplă chestii că îi fură lucrutare sau că, ce se întâmplă pe acolo e efectiv crâncen. Deci ce vezi pe stradă, nu că vine și îți fură, vine și efectiv scoate pistolul, dăm geanta, dăm nu știu ce. Deci am văzut niște chestii la care am rămas așa, un pic... deci nu e bine așa cu telefonul pe stradă că ți smulge din mână. Am văzut metoda, îi spune metoda Spider-Man sau ceva de genul. Am văzut-o tot așa asta se întâmplă la autobuz. Deci tu stai în autobuz pe scaun, butonezi telefonul. La autobuz aici ai geamul și deasupra la geam este un alt gemuleț care de obicei e deschis ca să, mai circule aerul. Pe gemulețul ăla, deci fii atent, când autobuzul se oprește la un semafor sau e trafic sau e nu știu ce, vin doi indivizi, se suie nu știu cum unul pe celălalt, bagă mâna pe acolo și efectiv îți smulge telefonul din mână. Deci am văzut o grămadă de cazuri de genul. Deci efectiv bagă mâna așa prin geam pe acolo și tu n-ai ce să faci, că tu ești pe scaun în autobuz, ușile sunt închise, autobuzul de obicei e ca în România, e plin de stau oamenii așa, efectiv n-ai ce să faci. Pe lângă locurile aglomerate, la fel, de obicei ăștia acționează în grupuri mari.
te filiază, te nu știu ce, îți bagă mâna în geantă, în buzunar, trebuie să fii foarte atent în locurile aglomerate când intri în autobuz, preferabil să nu. Alte chestii ce am mai văzut, pur și simplu pe stradă, deci sunt unele cartiere unde, mă rog, mi-au spus și alții, bă, deci nu ai ce să calci acolo, efectiv, și am văzut tot felul de jafuri. Jafuri? Da, nu? Așa le zice, jaf. Deci, în plină stradă, vin și scot pistolul la tine. Deci am văzut la un moment dat, tot așa, după cum spuneam, filmate de pe camerele astea, vine un gang din ăsta format din 3-4 motorete, deci sunt de obicei sunt câte 2 pe motorete, nu știu ce, 3 sau 4, tu ești în mașină, îți înconjoară mașina efectiv, deci vine unul care te depășește, îți intră în față, unul în lateral și unul în spate, și ăla din lateral scoate pistolul la tine. Și e la modul, deci ăla ție în față, ăsta ție în lateral, ăla ție în spate, ăsta din lateral scoate pistolul la tine, la modul deschide geamul și dăm geanta. Băi, what the fuck? Eu așa ceva n-am, deci asta am văzut că am urmărit știri și tot felul de chestii de ale lor. Asta am văzut din ce au spus ăștia, mă rog, victimele. Alte chestii, mă rog, asta s-a transformat într-o nu chiar scurtă perspectivă, într-o lungă perspectivă, în fine. Sper că nu vă plictisesc. Da, tot așa, legat de cum trăiesc ăștia pe acolo și ce se întâmplă, am văzut la știri, deci numai în octombrie anul trecut, acum câteva luni, ziceau că au avut undeva la 90 de cazuri de ucideri în oraș, deci în Bogota. Și eram, wow. Mă rog, diverse motive, dar 90 de cazuri. Ceea ce mi se pare mult, așa 90 de cazuri într-o lună, nu mai zic de gang fight-uri și de alte chestii, cei pe acolo, drogăngeală și alte cele, inclusiv o grămadă de business-uri sau, mă rog, nu știu, localnici care au diverse, mă rog, magazinașe, diverse buticuri de-astea, business-uri din astea micuțe, care sunt șantajați efectiv, adică vine gang-ul și îți cege în taxă de protecție sau ceva de genul. Și zice, trebuie să-mi dai atâta lunar, că dacă nu ți omor familia, ți omor nu știu ce. Și băi, e crânce, nu știu cum pot oamenii ăia să trăiască în astfel de condiții, adică să fii în permanență. Și, mă rog, am văzut și o grămadă de alte situații în care pur și simplu, ți se fură trotinetă, deci n-ai cum cu trotineta electrică, cu chestii, pur și simplu dai de unul care scoate cuțitul la tine. N-ai ce să faci. Și majoritatea, inclusiv autoritățile locale și toată lumea zice, în astfel de situații, dă-i. Nu te lua la harță cu ei, că n-au nicio problemă să folosească. Deci bagă la cuțitul în tine de zici că nu... Zici că nici nu a fost. Deci nu știu cum să zic. Mă rog, cuțit, pistol, diverse chestii ce au. E foarte... Chiar și eu am pățit. Mă rog, am făcut la un moment dat un video în care am fost urmărit. Bine, norocul că nu aveam nici mulți bani la mine și nici nu aveam nu știu ce, că plecasem doar la un magazin ăsta la câteva minute și în general nu mi-au chestii de valoare la mine, adică am tot timpul, am un telefon ieftin,
Asta l-am cumpărat special ca să vin aici, văzând ce se întâmplă. Deci e un telefon la 150 de euro. Cred că e cel mai ieftin telefon care are eSIM și așa mai departe. Mă rog, e de... Nu, ce telefon poate să fie la 150 de euro? În fine, dar oricum, deci îl port pe ăsta la mine și... Mă rog, camera pe care o am evident, dar nu-mi iau tot timpul actele, nu le iau la mine. Deci nu ies afară cu pașaportul sau cu nu știu ce, alea rămân aici. Bani îmi iau tot așa o parte și am un card de asta, Revolut, pe care, mă rog, am practic 2 carduri Revolut, dar unul stă acasă și unul le iau cu mine, că nu. Ăla pot să-l blochez oricând și așa mai departe. Strict pentru situații de genul. Că am zis, bă, nu se știe niciodată. Dacă mă întâlnesc cu astfel de situație și chiar am pățit-o în Bogota, că de aia și plecasem de acolo mai devreme, cu vreo 2 săptămâni decât planificasem, tocmai din cauza că am pățit asta pe stradă. Am fost la un magazin local să-mi cumpăr diverse. Un magazin care vreau să zic că e la 7 minute de unde stăteam eu acolo. Și la intrare în magazin era un individ care, mă rog, vindea nu știu ce chestii. Era un individ care vindea nu știu ce chestii, mă rog, avea un ghiozdan și așa mai departe. Și eu nu l-am băgat în seamă, am ieșit, ăla tot vrea să-mi vândă nu știu ce, i-am zis că, bă, nu, lasă-mă în pace, nu-mi trebuie nu știu cum. M-a urmărit o bucată de timp, tot spunea nu știu ce, că vorbea evident în spaniolă. Eu eram, bă, no necesito, nu știu ce, l-am ignorat o bună bucată, până când la un moment dat venise a văzut că-l ignor nu știu ce și a dat ghiozdanul jos, a venit cumva așa în fața mea, l-a deschis, inițial credeam că vrea să vândă nu știu ce alte chestii acolo. Ideea e că avea un cuțit pe care îl ținea în ghiozdanul din spate. Și doar că, mă rog, inițial văzusem doar mânerul, n-am înțeles concret ce e. Doar la un moment dat, după ce a tras mai mult de el, am văzut că, băi, are un cuțit. Și era cumva în fața mea. Și el îmi spunea ceva genul, bă, vecă-te. Ăla a fost momentul în care am zis ok, m-am oprit. Asta s-a întâmplat undeva, tot așa, o duminică, undeva la ora 6, de-abia se înnoptase. Deci undeva la ora 6, de-abia era atunci se întunecase și așa mai departe. În contextul în care eram pe o stradă destul de principală, erau magazine, că erau o grămadă de magazine de-astea, toate deschise, dar am zis, bă, nu risc. Adică în momentul în care a venit ăla și mi-arată cuțetul și nu știu ce-mi zice, bă, bagă asta în tine și plec, eram la modul, ok, stai, m-am oprit și i-am dat banii, că nu. Am dat banii, m-a lăsat în pace, nu rog, nici n-am mai plecut pe acolo, dar evident, după aia am și tăiat, adică m-am cărat de acolo, că am zis, bă, stai că ăsta, dacă mai stă aici și mă știe și dacă mă urmărește iar și dacă nu e singur, dacă îi mai are pe alții care stau și se uită și așa mai departe. Mă rog. Deci nu e... Nu e de vizitat singur, deci trebuie să fii foarte atent să nu vizitezi singur. Bine, că am mai tot pățit abordări din astea diverse care tot voiau să-mi vândă, mai ales dacă mă vedeau cu camera, că nu știu ce, aoleu, ești influencer, ești nu știu ce, hai cumpără, hai ajută-mă, hai nu știu ce, eu eram, bă, du-te și mă lasă. Și de obicei în locurile mai aglomerate și așa nu riscau să facă nimic.
Dar nu e de... Adică trebuie să ai foarte mare atenție. Că nu știi niciodată peste cine dai. Acum bine, hai că norocul că... Nu, era ăla și... Era doar un cuțit, dar nu. Sunt care vin efectiv cu... Pe motoretă, cu pistolul. La ce faci? Și de obicei nu e unul, sunt doi. Deci la ăla, efectiv, ia de aici și... Dacă ai noroc, te lasă. Da, nu știu, foarte, foarte periculos. Foarte periculos. Asta ce am pățit-o în Bogota. Mă rog, la un moment dat, dacă vă uitați pe videouri, m-am plimbat prin tot felul de locuri. La un moment dat mi-a și scris un localnic, bă, eu deși sunt de aici, eu n-am fost niciodată pe acolo pentru că e periculos. Ulterior, văzusem tot așa, văzusem la știri, la știri diverse documentare și chestii de genul, că pe unde am trecut eu, undeva o stradă paralelă, deci eu am mers pe o stradă paralelă cu un cartier, perimetru, să-i spun așa, deci era un perimetru unde era înconjurat cu gard de către poliție, unde e gen o zonă o zonă de zombie de ăștia, de drogați, deci practic în perimetrul ăla care e înconjurat de gard de către poliție, sunt tot felul de drogați care efectiv stau acolo pe stradă, pe nu știu ce, și am văzut în diverse, emisiuni și alte așa la ei, că au diversi voluntari care se mai duc pe acolo să-i ajute cu medicamente, cu pansamente, cu chestii, nu știu cum își procură ea drogurile sau așa, deci erau tot felul de asociații din astea și de voluntari care mergeau să-i ajute cu astfel de necesități. Da, deci eu practic trecusem la o stradă paralelă cu toată zona aia. N-am știut, ulterior descoperisem că stai că eu chiar am fost acolo. În fine. Cu toate astea, eu nu m-am simțit în cum? În pericol. Nu m-am simțit în pericol pe stradă, adică, da, bun, este evening walk pe care îl vedeți că am filmat. Deci, efectiv, mergeam pe stradă, seara, să filmez pe acolo ce e în jur și așa mai departe. Nu mi s-a părut nimic suspect. La un moment dat o să vedeți că sunt niște chestii mai așa. Dar în rest nu avea nimeni treabă cu mine. N-am realizat cât de periculos e până n-am pățit paza cu cuțetul la mine în cartier, la 7 minute de unde stau eu. Până atunci eu am ieșit seara că am mai multe, dacă vă uitați, am mai multe evening walk-uri din astea, plimbări de seară prin cartier și așa, unde efectiv nu zic nimic, doar mă plimb și filmez și așa mai departe, dar nu, se pare că e destul de periculos și nu e indicat să fac astfel de activități. Da, cred că am acoperit tot, dar nu știu dacă am uitat ceva. În fine, asta e experiența mea cu Columbia în 70 de zile cât am stat acolo. Să mă gândesc dacă... Da, inclusiv în Cartagena, unde am stat la prima locuință, mi s-a zis, că eu aveam intenția să mă duc și în alte părți ale orașului, să văd și ce-i pe acolo, să mă cazez acolo o zi, două, dar mi-a spus la un moment dat gazda, nu e indicat să mergi în zona aia, pentru că sunt multe furturi, tot felul de chestii. Și atunci am renunțat, am zis ok. Plus că nu era mare lucru de văzut pe acolo și am zis, mai bine
mai bine nu mă duc. Și în general, cred că pe Google, dacă dai un search pe Google, îți cam zice, băi, zona aia ar trebui evitată pentru orice, pentru siguranța ta. Mai ales dacă umbli așa singur de nebun, nu e indicat. Da, deci cred că am acoperit tot ce am făcut în Columbia. În orice caz, dacă vreți să vedeți videourile, sunt unde am avut de vorbit, am vorbit în limba engleză, dar sunt cu subtitrare. În mare parte, sunt multe videouri cu ce am mâncat, pe unde m-am plimbat și așa mai departe, ce am vizitat pe acolo, cred că sunt vreo 50. Da, cred că sunt vreo 50 de videouri cu ce am experimentat eu în Columbia. Așadar, dați un ochi dacă sunteți curioși. Iar eu o să mă opresc aici, că deja am înregistrat o grămadă. Cred că o să-l pun în... văd eu. Deci mă opresc aici cu Columbia. În prezent mă aflu în Ecuador. Din nou, o grămadă de timp am și aici. Nu doar în capitală, mai am câteva orașe pe aici, pe acolo, unde o să mă mai duc. Deja e totul, am zborurile programate și cazarea și totul organizat. Am și următoarea destinație după Ecuador. O să vedeți când e cazul. Dar nu, deocamdată ne oprim aici. Deci asta a fost Columbia. Dacă vă abonați și mă urmăriți și așa mai departe, o să descoperiți și Ecuador, pe unde sunt și așa mai departe, diverse povești și, ce se întâmplă pe aici. Dar asta urmează. Nu știu exact când, cum, că e sezonul ploios, plouă o grămadă, nu știu în ce zile ies afară, nu știu în ce zile unde mă duc, n-am nimic planificat aici, atât am timp. Deci am timp o grămadă. O să vină la un moment dat și carnavalul. O să fie, nu știu, vreo 2 zile de carnaval. Am văzut ăștia făceau pe aici repetiții și nu știu ce. Ăla o să fie interesant. Atunci, cu siguranță, o să ies afară, fie că e ploaie sau mai știu eu ce. Dar, nu, până atunci, asta e. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și, abonați-vă ca să vedeți și următoarele videouri. Vă urez o zi plăcută, nu știu cum e la voi, de unde mă vizionați, dacă mă vizionați din România, bănuiesc că e ger și zăpadă și așa mai departe, minus grade. Dacă mă vizitați, în general, dacă mă vizualizați în general din Europa, cam aceeași situație, dacă nu știu. Sper că oricum e mai plăcut decât la mine, momentan plouă, dar oricum urmează să vă fac un tur al casei, al apartamentului unde stau, foarte mișto, view, chestii, o să discut și despre preț și de ce ce am pățit eu aici în 2 zile de când sunt aici. Ok, gata, nu vă mai țin. O zi bună și ne vedem în următorul. Ciao!